Bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft, partea a doua cu Little Johnny, zis Dory. Da. Și de data asta o să vorbească și el, pentru că așa vrea el, data trecută nu a vrut să vorbească. Eram răcit. Era răcit, dar... Păi și acum ești tu. Da. Ăsta vrea să vă mintă. Și glumeam. Și o să facem partea a doua din provocări în Minecraft. Yay! Yay! Hai, acum Și dacă- lasă-mă să spun provocările. Stai un pic. Și după aia... După... Te-ai fost. Și după aia o să... Și cam de asta ți-am zis să-mi dai lemn. Da. Stați un pic. Ca și nou. Și scuzați pentru că a băgăit telefonul și asta. În fine. Deci, ești mai prost decât proștii. Hai să începem. Ce face telefonul asta? De ce? Hai, continuă. Și o să dau pe first person. Hai să începem. Ai stupat apa? Da. Eu, hai. Dar nu mai pune apă. Orice ar fi, nu mai pune apă. Sănătate. Mulțumesc. Plăcere. Hai, pune sign-ul. Mângule, am uitat de tine. Da, mai iau un ou de cal. Și o armură de cal. Un ou de cal, o armură de cal. De ce? Ți-am pus semnul. Adun 20 ul, adică lemn. Lână. A. Unde găsesc eu atâta? De la oi. Da, dar pe unde, oi, că poate mă rătăcesc. E fric. Îți dai TP la mine. Ha, da. Dar dă cal, bă. Vezi că a fugit murgul de vale. Da. Adică era mea nimica pe el. Eu. Și vezi tu ce scrie. Cezare, furi. Am două sign-uri. Și îmi cer scuze pentru că nu prea v-am băgat în seamă și o să-i scriu acolo Little fără să vadă el. Am făcut eu pe un fraier. Ce nu merge? Ia uite-te la sign-uri. Ești un pic pe ușă. Îmi pasă No. și pe dreapta. Ești pe ușă, am zis. Eu. Și tu ia ou de cal. Și armură de cal. Ce bă? Ia ou de cal și armură de cal. Dar hai mai întâi să le arătăm și eu am... Uite, am luat ou de cal. Spawnez calul. Calul ăsta e bun! Uite. Eu nu mai pun să dau enter. Eu am dat toți Mary lui nenorocitul ăla. Dodo, Da. am voie să-mi dau ei modul să mă duc până acasă? Da. Hai, lasă că mă duc și eu. Asta lasă că le execut eu. Execută-l. Te bați, îți iau arcul cu power 1? Nu, că nu fac eu arc. Ți le enchantezi? Mhm. Uitați, casă, e casă în casă în casă. Am făcut 3 case, una după alta. Aici e la parter și pe unde și ies. Uitați. Acolo e 2 paturi, unul pentru Little și unul pentru mine. Aici încă o casă, dar nu știu de ce e lagul ăsta. Uitați, încă 2 paturi pentru Little și pentru mine. Și aici tot 2 paturi pentru Little și pentru mine.
Vezi, Little, deja am 2 ul. Da, care din ce? Nu i-am luat cu hack. Am zis că l-ai găsit în chest. Da, se pune. Uite că avem și eu de cal. Ce ziceam eu că-mi iau? Armură de cal. Și dă și tu game de unul să-mi iei și mie shader. Ce facem acolo? Iau băg. Da, uite și golden apple-uri. Îmi iau acum. Îmi iau toate golden apple-urile. E timpul să te ucide. Unde? Nu pe tine, pe capul care l-ai lăsat aici. Oh, ucide. One shot, one kill. Motherfucker. Un shoot, un kill. Nu știu, un kill. O lovitură, un kill. Amin! În numele Tatălui și al Sfântului Duh. Amin. Să pun. Trei, 2, 1. Little. Mă vezi? Tu ne naibii? Tu mă vânezi? Unde ești? Ia spune. Nu te vânez. Că știu că ești pe creativ. Te și văzusem. Știu după nume. Nu trage. Ia stai un pic. Doar un pic. Nu intra în tine, hai. No. Apar cu 13 ori mai bucal tu. Cu ce l-ai? Ceva, hai. Arată și mie, nu trage. Eu nu mai joc cu el. Te bat, hai. Marși în excursie tu. Bine, dar dă și mie alt cu tot să văd cu ce e. Marși afară. Cu ce e alt cu tău, zi și am plecat. E cu power 2. Am eu are power 5. Ce se întâmplă cu el? Dă-le tăi să dai. Baricadez ușa, că tu ești nebun și îl peste. Ce să-mi post? Time, set, 2. Nu spune că o să pui creeper. Nu, fac. Da. Am închis ușa, să nu mai intri. Te gândește de 2 ori. Ce ai de zis? Bă, dă-te mă, tu folosești de-astea, eu nu mai joc. Gata, nu mai vă nimic. Bine, Marși afară în casa mea acum. am ieșit și iau un nou de cal și Hai shell. că îl dau eu un nou de cal. Și dacă îl pui afară. Păi ți-l dau direct pe comandă. Ah. Horse. Nu. Am mâncat golden apple. Cum era mă aia? Ce Nu. Stai. e asta? Lasă. Ce? În fine, hai să merg să adun 20 de ul sau cât ai zis? 10 adun. 20. Adun 10 că e prea mult. Boschete, tu îmi dai mereu. Trebuie să satura de calculator. A? Bagi tastatura de calculator în telefon? Nu, nu sunt nebun. Eu bagi bine atunci? Nu, că nici nu merge. Știam, bă, știam. Vai de tine. Și de tine. Unde dracu e? Acum Little s-a enervat, pentru că știu că e un boschete. Tu vorbești, bă? Da, mă, eu vorbim. Haideți date pe la mine, până să... Nu fac nimic.
Acum Little s-a calmat. Dar la început mi-era un pic. Cum era cuvântul ăla? Uite mă, Apple, mă, am găsit Apple. Apple. Ăsta e din pui pe care am tăiat eu când nu filmam. Acum eu trebuie să găsești capre de munte. Nu? Și nu trebuie să omor oile? Nu știu, să le omori trebuie. Să le omor? Apoi să fie cu foaia raspec, no-back și chestii șmechere. Dar spawnează și tu 22 că mie mi-e lene să caut. Cum n-ai de ce lene. Uite, pot să joc Minecraft pe tastatură. Ești boschete, mă, nu-i corect. Da, n-am mouse. Bagă-l pe al tău, de la ăla. Băi, n-am de aia, mouse de la cred. Dacă jucam așa aveam avantaj mai mare ca tine. Yeah, boy. Nu da că să mă pe survival. Ce căutăm chestia mea? E casa mea. Nu trage. E făcută de mine. Nu mai joc, să-mi fac picioare dacă mai joc. Să marși din casa mea! E a mea făcută de mine. Stai gâtul. Îți pun lava peste tine. Hai pune. Hai marși de aici. Chiar vreau să pui lava. Îmi fac altă casă. Bine, dar repară tot ce ai făcut aici. Mară, Repară. Yes. țar casa ta. Bă, din gură, vezi cum vorbești, din bot. Bă, vină după mine în mină, că știu eu cum să-ți faci casa. Asta fac eu una. Și parcă aici că nu joc. Și tu ai jucat. Am zis doar casa ta. Da, și asta e jucătura. Ai vorbit mai multe. Dacă nu pleci aici, vreau să le știu. Hai bă, nu fi bulangiu și dă alte de asta, că mi-e lene drept să găsesc. Adu-mi 14 stacuri de wood, de lemn. Tu ești nebun! Ți-l iau cu hack. Cu ghivăturul. Dă-te recu! Hai, dă altceva, nu mai dă de-astea ca bulangiu. Dai, bă, Ce? dai porunci. Să bați ce spawnezi eu. Nu uita că... Mă arăt aici că tu dacă vezi eu. Deci, oameni buni, ăsta e un nenorocit. Ăsta spawnează uită-nu și distruge și casa asta, o distruge și pe ailantă. A mea făcută șmecheră. Și uite, asta mă enervează pe mine la el. Nu spawna uită-nu, nici dragonul. Dacă-ți bagi tu să ieși uite. Păi, fă să stea pe loc. Fugi după el și tu ia smurcul. Ai, mă, nu fiu bulangiu. Da, până ce vrei să-i fac, mă? Să-l pui să stea pe loc, că eu am salvat. Că ăla fuge. Tu nu-l vezi că vin înapoi după tine? Unde e, mă? Vin înapoi după tine, tu nu vezi. Dă-i în el că o să vină într-una după tine. A? Dă-i în el că o să vină după tine. Ce faci? Dă-mă că-ți fac o arena. Ești. Cum faci să spawnezi? Unde e dragonul? Bă, Little, filmăm de 14 minute și 54. Termină.
Terminăm și aici. Aici terminăm? Mhm. Bine, dacă v-a plăcut, lăsați și voi un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!